Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Știți, sunt multe capitole la care România stă prost prin comparație cu restul Uniunii Europene, dar unele sunt în mod special revoltătoare, prin tragismul lor, de pildă mortalitatea infantilă din țara noastră, adică numărul nou născuților care mor pur și simplu din cauza că sistemul nostru medical nu le poate oferi aceleași condiții ca în vest. La fiecare 7 ore, un nou născut din țara noastră moare într-o secție de neonatologie insuficient dotată. România are cea mai mare rată a mortalității infantile din Uniunea Europeană, cu 6 decese la 1000 de nașteri vii, aproape dublu față de media Uniunii Europene. Dublu față de media Uniunii Europene. Și noi nu o să știm niciodată cât pierdem cu aceste vieți care dispar. Câți dintre acești bebeluși ar fi putut fi mari artiști sau mari inventatori sau cine știe, oameni de stat unici. Dar dincolo de excepție, vorba pur și simplu de vieți pierdute care ar fi putut fi salvate cu puțin noroc și ceva investiții în locurile potrivite. Iar statul, evident, are datoria de a face mai mult, că de asta plătim taxe, dar aș vrea să felicit acum toate organizațiile neguvernamentale și toți donatorii care luptă cu toată energia și ei împotriva acestei înapoieri. Și o chestiune personală acum, eu unul am avut privilegiul și onoarea de a participa, nu cu mult timp în urmă, la jurizarea propunerilor înscrise în fondul Viață pentru Nou-Născuți, care este un concurs de proiecte pentru dotarea și modernizarea secțiilor de neonatologie din spitalele române. Și am fost atunci impresionat de calitatea proiectelor și de energia și îndârjirea cu care unii oameni vor să facă bine în țara noastră. Proiectul acesta, Fondul de Viață pentru Nou-Născuți, este derulat de Fundația Vodafone România și în acest moment 6 secții de neonatologie din spitale din orașele Craiova, Mediaș, Caransebeș, Târgu Mureș, Slatina și Botoșani sunt renovate și reabilitate cu 4 milioane și jumătate de lei. Angela Galeța, directorul Fundației Vodafone România, este în direct cu noi. Bună dimineața, Angela! Bună dimineața, Vlad! Mă bucur foarte mult să fiu alături de voi! Mulțumim frumos! Și noi suntem bucuroși. Spunem, de ce ați ales voi să finanțați neonatologia din România? Păi, Vlad, cred că răspunsul este foarte simplu. L-ai dat cumva tu prin introducerea pe care ai făcut-o. E vorba de vieți, vieți ale nou-născuților. Fiecare copil este important, fiecare copil are dreptul și are o șansă la viață. Și știi cum se spune de multe ori, vorbim de statistici, dar dacă statistica respectivă e copilul meu, gândim altfel. Deci vrem să dăm o șansă la viață tuturor nou-născuților din această țară. Așa cum ai spus și tu, este un efort comun, sunt foarte multe organizații, de fapt nu foarte multe, sunt multe organizații care investesc în acest domeniu și împreună am reușit să reducem cumva rata mortalității infantile în timp. Undeva, dacă ne uităm în urmă, acum vreo 7 ani, era undeva la 11 la 1000, deci mult mai mare. Însă, în continuare, așa cum ai spus și tu, suntem mult peste media Uniunii Europene, avem o rată a mortalității infantile dublă față de ce se întâmplă în Europa. Da, și să nu uităm, desigur, și pe cei care donează pur și simplu cu încrederea că cineva va face lucruri mari. Asta este extrem de important, extrem de important. Cu riscul de a spune vorbe mari, aș vrea să spun că foarte multe lucruri care s-au făcut în țara aceasta, în domeniul sănătății și nu numai, s-au făcut cu ajutorul donatorilor. Fie că vorbim de companii, dar mai ales persoane fizice. Oameni care au înțeles că nu putem să stăm cu mâinile în sân și să spunem nu se poate, nu avem, și donează și se implică în aceste proiecte. Angela, spune-ne, în ce stadiu se află cele 6 secții din spitalele, din orașele despre care am vorbit mai devreme? Dacă și-au primit primii pacienți? Da, mă bucur foarte mult să spun că lucrările sunt foarte avansate la toate cele 6 secții. La unele vorbim de lucrări de renovare și amenajarea spațiului pe care și le-au asumat spitalul și autoritățile locale. Iar, vezi, vorbim de implicare de a face lucruri împreună. Asta a fost de altfel, după cum știi, o condiție de a ne implica. Să existe și implicarea locală. În Caransebeș, de exemplu, s-a terminat renovarea secției. Aș vrea să spun că este o secție în care nu mai fusese renovată de vreo 50 de ani. Aș vrea să fac o mică paranteză aici. Eu am văzut, evident, toate aceste proiecte atunci când ele au ajuns la jurizare. Ele erau însoțite de fotografii, de imagini din secțiile respective. Sincer, mi se pare, nu ajungem prea des în astfel de locuri. Mulți dintre noi, este uluitor
că mai pot exista astfel de saloane de neonatologie în România în 2020. Este ceva teribil. Scuză-mă că te-am întrerupt. Da, nu, ai foarte mare dreptate. Lucrez în domeniul ăsta de mulți ani, am văzut multe spitale, dar exact cum spui și tu, în continuare mă șochează că în ziua de azi, în anul 2021, cum ca anul trecut am selectat secțiile sau anul acesta, încă există astfel de secții. Acum secția arată cu totul altfel decât ai văzut-o tu în pozele inițiale. Au venit și primele echipamente, la fel la Botoșani. La Botoșani, dacă îmi dai voie, am să spun chiar o poveste foarte scurtă, apropo de nimic nu e întâmplător. Acolo am comandat un ventilator ultra-performant și, întâmplare sau nu, astăzi a venit ventilatorul și a doua zi a fost în secție un copil prematur care a fost salvat datorită acestui ventilator. Formidabil. Bun, finalizați aceste secții în 6 orașe cu 4,5 milioane de lei. Care sunt planurile? Ce urmează? Vom continua pentru că, în primul rând, pentru că avem un istoric. Am început cu Marie Curie aici, secția de la București, am continuat cu Constanța, acum aceste 6 secții, dar e nevoie de ajutor în continuare. Vom investi în echipamente, în pregătirea medicilor, pentru că este la fel de importantă, în partea de prevenție. Am constatat că ajung bebeluși în secție, copii născuți din sarcini care nu au fost monitorizate. Mama nu a făcut în timpul sarcinii nicio analiză, nicio ecografie. Deci vom continua. Este un program care se întinde cel puțin pe următorii 3 ani. Bun. Acum, Angela Galeța, Fondul Viață pentru Nou-Născuți e susținut și de o campanie de strângere de fonduri. Ce trebuie să facă cei care vor să doneze, care vor să ajute, care vor să sprijine reconstrucția secțiilor de neonatologie din România? Îi așteptăm și îi rugăm să fie alături de noi, pentru că este nevoie în continuare de fonduri și este nevoie în continuare de ajutor. Sunt 169 de secții în țara asta care au nevoie de ajutorul nostru. Pot dona prin SMS la 8845 cu textul RITM, RITM de la o bătaie de inimă, pentru că mesajul nostru este împreună putem ține România în viață, oferă și tu o bătaie de inimă. Deci 8845, textul? RITM. RITM, mulțumesc. RITM. Exact, okay. Și vorbim de o donație de 2 euro lunar. Și le mulțumim foarte mult pentru asta. Mulțumesc, 8845, textul RITM, pentru o donație de 2 euro lunar pentru salvarea și refacerea secțiilor de neonatologie din România. Angela Galeța, directorul Fundației Vodafone România, mulțumesc pentru explicații și pentru prezența în deșteptarea. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.